Ion, această fată nu se potrivește deloc cu tine ca soție și cu mine ca noră. Mama îi vorbea fiului cu indignare. Mama, am aproape 30 de ani și am dreptul să decid singur cine mi se potrivește și cine nu. Ion a privit cu dragoste în ochii mamei sale. Mămico, hai să accepti pur și simplu alegerea mea și gata. Așa ne va fi tuturor mai ușor. Mai ales, Ion a făcut o pauză. Mai ales că tu vei deveni bunică în curând. Ce? Valentina a fost pe punctul de a leșina. Nu era pregătită pentru un astfel de deznodământ. Tot ce dorea era altceva, dar nu asta. Ion, ești sigur că copilul Nadiei este de la tine? Mama, nu începe, a răspuns Ion, supărat. Nu vreau să mă cert cu tine, așa că ies din cameră. Valentina era gata să plângă. Fiul ei, un director inteligent și educat al unei mari companii, își găsise acum un an o fată. Fata era obișnuită, lucra ca administrator într-un magazin de haine de marcă. Nu avea nici măcar studii superioare. Și asta o deranja foarte mult pe mama lui Ion, nu așa de noră își dorea pentru fiul ei, deloc așa. Chiar dacă Nadia nu avea studii superioare și nu ocupa o funcție înaltă în companie, avea o inimă bună. Tocmai pentru această bunătate Ion o iubise, dar și pentru grija pe care o avea pentru el, deschiderea și amabilitatea față de toți. Dar Valentina nu considera că asta era important. Mai important pentru ea era statutul. În fața prietenelor ei, se lăuda mereu cu realizările fiului. Fiul ei era mândria ei, cel mai bun din școală. Era sportiv, deși nu era un elev de nota 10, dar era olimpic la matematică și informatică. Valentina simțea mereu mândrie pentru fiul ei, așa că voia o fată pe măsura lui. Ea și prietena ei, Natalia, au încercat de câteva ori să-l împerecheze pe Ion cu fiica ei, Ina, deși Ina nu era o elevă de nota 10, provenea dintr-o familie înstărită și lucra la o mare companie financiară a tatălui ei. Acesta ocupa funcția de director financiar, iar ea era adjunctul lui. Valentina nu lucra nicăieri, dar era președinta unei mari fundații caritabile din oraș. Lucrând din plăcere, strălucea la toate evenimentele mari din oraș. Garderoba ei din conac era plină de rochii de seară elegante, pantofi și bijuterii prețioase. Valentina îi plăcea să se arate, iar datorită averii soțului ei, care dispăruse fără urmă, își putea permite asta. Natalia, cred că Ina este partenera ideală pentru Ion, a spus Valentina la telefon prietenei ei. Trebuie să-i împerechem, altfel vreuna dintre fetele fără rădăcini va lua fiul meu, va fi atrasă de banii și averea lui, se va îndrăgosti de el, va rămâne însărcinată și Ion va rămâne cu ea. Nu vreau o astfel de soartă pentru fiul meu. Se plângea Valentina la telefon. Valentina, nu te mai supăra înainte de vreme, o consola prietena ei Natalia. Săptămâna aceasta avem o nouă seară la fundația noastră. Voi găsi un pretext și o voi lua pe Ina cu mine, iar tu să-l aduci pe Ion, acolo va fi ușor. Natalia i-a dat Valentinei o mare speranță. Prietenele au reușit să-i scoată pe copil la această cină caritabilă. Aceasta, ca de obicei, a fost la înălțime. Mâncare delicioasă, oameni bogați, atmosferă rafinată. Ion nu iubea toată această strălucire, dar Ina o adora. Ion și Ina se cunoșteau deja, dar nu au interacționat până în acel moment. În acea seară, mamele lor au făcut tot posibilul să-i lase pe cei doi singuri. Nu i-a plăcut imediat acest tânăr înalt și impunător. Dar, fiind o fată liberă, îi plăcea foarte mult să vorbească cu el. Ion, poți să-ți spun tu de acum? A întrebat-o Ina. Desigur, poți, a răspuns Ion cu bunăvoință. De fapt, voiam să stau puțin la această seară și să plec acasă. Avem vârste aproximativ egale și nu-mi place foarte mult când mi se spune dumneavoastră. La muncă am destule formalități. Excelent, am convenit, a spus Ina și, ca și cum din întâmplare, l-a atins pe băiat cu mâneca rochiei ei. Ion, cât de des vii la astfel de evenimente? Nu prea des. De fapt, nu-mi plac aceste evenimente. Dar am promis mamei că voi veni măcar o dată la seara ei caritabilă. Mă obișnuiesc să-mi respect promisiunile. Dar tu, așa cum am înțeles, ești o iubitoare de astfel de evenimente? Da, nu voi ascunde, îmi plac. Dar astăzi mi se pare puțin plictisitor. Bine că te-am întâlnit la seară. Te-am făcut să te simți mai bine? A întrebat Ina zâmbind. Hai să ieșim afară. Mi se pare că e cam sufocant aici.
Ion a fost de acord să iasă cu fata afară. În timpul discuției, au vorbit plăcut. Nu se poate spune că aveau multe subiecte comune de discuție, dar cercul social în care trăiau le permitea să discute mult. Ina s-a atașat de Ion a doua zi după această conversație strânsă de la seară, a realizat că este îndrăgostită de el și că este dispusă să facă multe pentru el. Nu era obișnuită să tacă despre obiectivele ei, așa că i-a spus mamei sale direct că îi place Ion, fiul prietenei ei. Mama, Ion este foarte drăguț, i-a spus ea mamei. Nu mă împotrivesc să mă căsătoresc cu el. Ina, și mie îmi place Ion și cât de mult ți-a plăcut Valentinei, nu ai idee. Mi se pare că ea mi-a spus toată seara cât de perfectă sunteți tu și Ion. A răspuns Natalia. Așa că, fiică, ai toate șansele să intri în familia lor. Dar, femeia a tăcut puțin. El este un fel de special. Nu-i place distracția, nu se uită prea mult la fete. Va trebui să muncești mult pentru a-i câștiga încrederea. Mama, se pare că nu mă cunoști bine. Sunt dispusă să mut munții, dar îmi voi atinge obiectivele. De atunci, Ina a început să caute pretexte pentru a se întâlni cu Ion, nu a fost ușor. Dar a aflat totul despre Ion prin mama ei. Unde și cu ce se ocupă, la ce adresă se află biroul lui. Și deja în decurs de o săptămână, s-a trezit întâmplător în clădirea unde se află biroul lui Ion. Ion, această surpriză a fost jucată de Ina ca cea mai bună actriță de la Teatrul Moscovei. Nimeni nu ar fi ghicit că a venit aici special pentru Ion. Da, Ina, eu lucrez aici, a răspuns băiatul. El nu se aștepta să o vadă aici. Și tu ce cauți aici? Sunt aici pentru afaceri, a răspuns fata cu un zâmbet. Lucrezi aici? Undeva în apropiere? Da, închiriez etajul 3 pentru muncă. Wow! Chiar întreg etajul 3. S-a mirat Ina. Da, am o companie destul de mare. Ion, poate bem o cafea? Aici. Cât știu, este o cafenea bună. Ion s-a uitat la ceas și apoi a adăugat. Hai să mergem, să bem o cafea. Am puțin timp liber. Și Ion cu Ina s-au îndreptat spre cafenea. Au stat în cafenea aproximativ o oră. Ina a încercat să flirteze cu Ion, el, însă, a suportat toate flirturile cu stoicism. Ion știa fetele. A avut multe ca Ina, fiecare voia să-l cucerească. Așa că era obișnuit cu astfel de lucruri. Dar cu Ina se comporta diferit. Și asta pentru că ea era fiica prietenei mamei sale. Mama îl presa de mult, iar acum ar fi putut să-i spună că s-a întâlnit astăzi cu Ina după ce au băut cafeaua. Ina și Ion s-au despărțit. Ina s-a dus la muncă, iar Ion s-a întors la biroul său. Ina i-a spus cu un zâmbet că este gata să se întâlnească din nou cu el pentru o cafea. După muncă, Ion a mers la un magazin de haine. La sfârșitul săptămânii, vineri, avea o întâlnire importantă și voia să se pregătească pentru aceasta. De aceea a mers să-și cumpere un costum. Acasă avea, desigur, costume și multe, dar toate îi se păreau lui Ion nepotrivite pentru această întâlnire importantă. O întâlnire care putea schimba întreaga sa carieră. Lângă biroul lui Ion era un butic de haine pentru bărbați de elită Oscar. Așa că a intrat acolo imediat după muncă. Acolo lucra Nadia, fata care i-a întors viața lui Ion cu susul în jos. Bărbatul a intrat în magazin ca un vârteș. Se grăbea, mai era doar o oră până la închidere, iar el trebuia să încerce costume, cravate sau papioane, butonii și multe altele. Nadia s-a apropiat de bărbat. Bună ziua! Mă numesc Nadia. Sunt gata să te ajut să faci alegerea. Foarte bine, a răspuns Ion. În câteva zile am o întâlnire importantă. O întâlnire de afaceri. S-a corectat repede băiatul. Trebuie să arăt impecabil. Nadia, obișnuită cu astfel de clienți, a răspuns. Am înțeles. Haideți să mergem. Și-au mers în adâncul magazinului, la sacourile care erau aproape de cabinele de probă. Nadia a luat câteva costume și le-a arătat lui Ion, a ghicit exact ce vrea, pentru că acest butic era specializat în asta. Aveau astfel de clienți în fiecare zi. Hai să încercăm acesta. Ion a arătat spre un costum gri cu dungi albe. Ion arăta perfect în el. Arăți excelent, a răspuns Nadia zâmbind. Spune adevărul. Deși de câteva ori a mințit clienții când le spunea că costumul este excelent, în cazul lui Ion spunea adevărul. Costumul îi venea ca turnat.
Îmi place și mie foarte mult, a spus bărbatul, admirându-se în oglinda mare. După ce a terminat de privit, s-a uitat din nou la Nadia și a rămas pe loc. Era atât de absorbit de alegerea costumului, încât nu a observat cât de frumoasă era Nadia. S-a întâmplat ceva? A întrebat Nadia, speriată. Era jenată că el se uită așa la ea. Ion a realizat că arată ridicol. Nu, scuză-mă. Totul e în regulă. Îl iau pe acesta. În timp ce mergeau împreună la casă, Ion nu s-a putut abține și a cerut numărul de telefon Nadiei, la care ea a răspuns. Îmi pare rău, ne este interzis să dăm datele noastre de contact clienților. Am înțeles, îmi pare rău din nou, a răspuns Ion, dar el nu s-a liniștit. A reușit să obțină numărul de telefon al Nadiei de la fata de la casă. Pentru asta a plătit suplimentar, iar ea nu s-a opus. Cu greu, dar lui Ion i-a reușit să o scoată pe Nadia la o cafea. La început, ea era timidă în preajma lui. Înțelegea că el era bogat. La buticul lor intrau doar oameni înstăriți, iar Ion nu vorbea niciodată despre averea lui. Era o fată obișnuită din provincie, nu se uita la clienți atât de bogați. Înțelegea că nu avea nicio șansă, deoarece alesele acestor oameni erau fete îngrijite și încrezătoare în sine. Întâlnire după întâlnire, iar relația lor a evoluat într-una mai profundă și mai de încredere. Ion a prezentat-o pe Nadia mamei sale, Valentina. Aceasta nu a acceptat-o din prima, nu era din cercul ei. Iar când Ion i-a spus mamei vestea despre căsătorie, aceasta a fost șocată câteva zile. Chiar și Ina nu a ajutat. Ion era hotărât. Nunta, în ciuda așteptărilor Valentinei, a avut loc. Mireasa fericită stătea lângă mirele fericit. Valentina încerca să se comporte ca o soacră fericită, dar nu reușea. Aproape nu vorbea cu părinții miresei. Liudmila și Petia erau oameni obișnuiți, trăiau în provincie, erau foarte fericiți pentru Nadia și că Ion era un soț bun pentru ea, iar că nu era sărăcuț, era un mare plus. Lucrează într-un magazin de haine, îți dai seama? Se plângea Valentina prietenei sale la nuntă. Valentina, fiul tău și-a făcut deja alegerea. Îți rămâne doar să te împaci cu asta. Dar Valentina nu voia să se împace cu asta. Nunta grandioasă s-a terminat. Tinerii s-au mutat imediat să locuiască separat de părinți. Din fericire, Ion își putea permite asta. Casa lui. Nadia îi permitea să nu lucreze. Dar fata nu putea să stea pur și simplu acasă. Deși în casa ei era destul de mult de lucru. Ion, nu pot să stau între patru pereți. Vreau să lucrez. Și dacă îmi dai voie, vreau să merg la școală. Nu am studii superioare. În perspectiva, aș vrea să-mi deschid propriul magazin de haine de designer. Nadia și-a împărtășit soțului planurile ei. Ion a fost foarte încântat de asta. Nadia l-a impresionat cu acest lucru. Nu i-a cerut bani, ci se străduia să realizeze multe. Desigur, iubita, alege orice universitate, eu o voi plăti. În cele din urmă, Nadia a ales facultatea de design. La școală desena foarte bine, a terminat chiar și o școală de arte la clasa de desen. A intrat la universitate fără probleme, învățând și lucrând în paralel. Ion a muncit și el mult. După 3 ani, cuplul a avut un fiu, pe care l-au numit Matvei. Și totul mergea bine, dar uneori Nadia era foarte deranjată de soacra Valentina. Aceasta se băga peste tot, dar adesea făcea asta fără să fie observată, în secret de Ion uneori. Nadia îi venea să-i spună lui Ion despre mama lui, să-i povestească ce face, dar înțelegea că nu voia să-l întoarcă pe fiu împotriva mamei, nu voia conflicte. Odată, Valentina Vasilievna a sunat fiului ei Ion și a spus că vrea să locuiască la ei, că are renovare acasă, iar cu ei petrecerea ar timp, și acum este momentul potrivit. Ion a fost de acord. Așa că Valentina s-a mutat să locuiască cu fiul ei. Nadia nu a spus niciun cuvânt împotriva lui Ion. Până la urmă, aceasta era mama lui. Soacra a locuit în casă liniștit și nu și-a arătat caracterul. La sfârșitul săptămânii, Nadia și Ion pregăteau o masă mică. Motivul era ziua de naștere a lui Ion și aici Valentina s-a arătat. Fără să se consulte, a invitat la ziua de naștere a fiului său prietena ei Natalia cu fiica Ina pentru Nadia. A fost o adevărată surpriză să-i vadă în casa ei. Natalia o văzuse de câteva ori, dar pe Ina nu. Iar apariția spectaculoasă și neinvitată a Inei a alarmat-o foarte mult pe Nadia. Ina a apărut în casa lor într-o rochie de seară roșie strânsă,
cu un machiaj strident și o coafură frumoasă. A eclipsat-o complet pe Nadia, care se pregătise doar pentru o sărbătoare acasă. Era îmbrăcat într-un costum obișnuit, comod, cu papuci și cu părul prins într-o coadă. Ina! Ion s-a ridicat de la masa lui și s-a dus la ea. S-au îmbrățișat și s-au sărutat, dar doar ca prieteni. Ce mai faci, Ion? A răspuns ea. Îmi pare rău că am venit fără să te anunț. Mama ta ne-a invitat. Mama? Și Ion a aruncat o privire ambiguă către mama sa. Bărbatului nu-i rămânea decât să o invite pe Ina și pe Natalia la masă. Nadia a rămas doar să observe totul în tăcere. Ion, mă bucur pentru tine. Ai o familie, fiul tău crește. Și Ina a dat din cap în direcția lui Matvei, care alerga în jur. Mulțumesc, Ina, da, totul este bine. Aceasta este soția mea, Nadia. Ion a luat mâna Nadiei în a lui și a sărutat-o. A văzut că soția lui nu-i plăcea deloc să vadă asta, dar nu era vina lui. El însuși devenise o victimă a întregii situații. Ion, știam că compania ta are nevoie de un auditor. Ina se ocupă tocmai cu auditul. Este gata să te ajute prietenește. Așa-i, Ina? A întrebat Valentina fata. Ina a dat din cap. Ion s-a prins de asta, căci căuta de câteva săptămâni un auditor pentru compania lui. Ina, vom discuta asta mai târziu. Acum haideți toți la masă. Restul serii a trecut pentru Nadia ca printr-un vis. Se simțea de parcă nu ar fi fost acolo. Ion a comunicat mult cu Ina, discutând despre muncă. Soacra nu se mai oprea din vorbit cu prietena ei, Natalia. Nadia încerca să se distragă, dar privirea ei se fixa mereu pe cum soțul ei vorbea atât de drăguț cu Ina în cele din urmă. Seara s-a terminat. Nadia i s-a părut foarte lungă. Ion, nu crezi că mamei tale ar fi trebuit să se consulte cu noi înainte de a invita prietena ei cu fiica? A început Nadia discuția în dormitor. Cred că da. Și i-am spus deja mamei. Da, nu contest. A acționat fără să se gândească. A realizat asta. Nu va mai fi așa. Iartă-o, Nadia. Și Ion s-a apropiat de soția lui. A îmbrățișat-o și a sărutat-o cu afecțiune. Pe tot parcursul serii, nu te-am întrebat cum îți merge cu magazinul tău. Totul este bine. Vânzările merg încet, dar sigur, a răspuns Nadia. Cu câteva luni în urmă, cu ajutorul lui Ion, Nadia și-a deschis propriul magazin de haine. A terminat universitatea, a obținut diplomă și acum era gata să pună în practică cunoștințele obținute în propriul ei magazin. Desigur, cu câțiva ani în urmă, nu s-ar fi gândit vreodată că va avea un magazin de haine, dar viața a dus-o pe un alt drum. Acum era proprietara unui mic magazin de modă. Ion, îți mulțumesc foarte mult. Datorită ție, cele mai dragi vise ale mele devin realitate. Totul pentru tine, iubita. Ai muncit mult, iar eu doar te ajut puțin. Material. Nadia dorea foarte mult să afle mai multe despre această fată Ina. Ion, Ina, cine este ea? A întrebat timid fata. Nu voia să-i arate soțului că este gelos, dar în vocea ei erau totuși nuanțe de gelozie. Pur și simplu, vă comportați cu ea de parcă vă cunoașteți de mult și bine. Da, ne cunoaștem de mult, dar nu mai mult. Nu ne-am întâlnit niciodată ca o pereche, iar astfel de fete ca ea nu m-au interesat niciodată. Gândurile ei sunt de obicei despre altceva, despre material. În general, dacă te îngrijorează, crede-mă, nu ai de ce să te îngrijorezi. Dacă aș fi vrut, m-aș fi căsătorit de mult cu Ina. Aceste cuvinte au liniștit-o puțin pe Nadia. Ea își credea soțul. De atunci, Ina a început să apară frecvent în casa lor. Venea fie la Valentina, fie la Ion. Ion a angajat-o ca auditor. Acest lucru o irita pe Nadia, dar se străduia să nu-și arate nemulțumirea. Până la urmă, soacra era mama lui Ion și ea încerca să se comporte cu respect față de ea. Educația ei nu-i permitea să facă altfel. Odată, Nadia, venind acasă mai devreme decât de obicei, a găsit-o pe Ina cu soacra ei în bucătărie. Ele nu au auzit cum a intrat ea în casă, așa că Nadia a devenit o martoră involuntară a conversației lor. Ina spunea, întotdeauna am spus că tu și Ion mea ați fi fost o pereche ideală. Nu am iubit-o niciodată pe această Nadia. Nu sunt ei o pereche. Nu sunt. A spus soacra lui Ina, Valentina Vasilievna,
Mi-a plăcut și îmi place în continuare fiul dumneavoastră, dar el nici măcar nu se uită în direcția mea. Nu vrea. Și această Nadia s-a prins de el ca o căpușă. I-a născut un fiu, deși mi se pare că fiul nu este al lui Ion, a născut-o pe el, iar Ion a acceptat-o. Știu eu astfel de fete de la țară. Nadia s-a simțit rău din cauza acestor cuvinte. Știa că Valentina Vasilievna nu o plăcuse încă de la prima vedere, dar ea și Ion se iubesc, pur și simplu și sincer. Fata a făcut o inspirație profundă și a intrat în bucătărie. Bună ziua tuturor! Ce se întâmplă aici? Valentina a sărit de la apariția ei atât de bruscă. Nadia, de ce ai venit atât de devreme astăzi? A întrebat ea. Da, am terminat toate treburile pentru astăzi. Nu sunteți bucuroase să mă vedeți? V-am deranjat? Ce vorbești? Nu, desigur. Noi, cu Ina, doar am vorbit puțin. Despre ale noastre, despre fete. Așa-i. Ina, zâmbind, a dat din cap. Da, Nadia, dar eu deja plec. De ce? Rămâneți. Vom lua cina împreună. În curând, Ion trebuie să vină de la muncă. Altfel, Valentina Vasilievna se plictisește la noi. Dar voi nu vreți să ieșiți la muncă? A întrebat brusc soacra Nadia. Am avut astăzi o femeie de serviciu care a fost concediată din magazin din motive familiale. Eu? Femeie de serviciu? A întrebat Valentina Vasilievna, nedumerită. Ei bine, da, tu nu ai lucrat niciodată cu adevărat în viața asta. Nu consider că președinția ta actuală în fond este ceva semnificativ. Nadia părea că a explodat și a decis să se descărca pe soacră. Începe cu femeia de serviciu, învață măcar să faci curățenie după tine, în loc să obligi pe toți și pe toate. Soacra nu a găsit un răspuns rapid. A început să respire greu, încercând să-și calmeze nervii. Ina, hai să mergem, te conduc. Dar eu nu voi merge ca femeie de serviciu, Nadia. Nu am acel statut, a răspuns femeia, jignită, către nuroră. În acea seară, soacra nu a vorbit cu Nadia. Se plimba și se supăra pe ea. Nadia, s-a întâmplat ceva între tine și mama? Voi vă comportați ciudat, a întrebat Ion, care venise acasă. Nu, totul este în regulă, a răspuns fata. Astăzi a venit Ina la noi. Poate că s-a întâmplat ceva între ei? În acel moment, Ion a primit un telefon. Nadia a reușit să citească că Ina a sunat. Ion a luat telefonul și a ieșit din dormitor. Această acțiune l-a supărat foarte mult pe Nadia. Supărată, ea a început să îndrept patul. Cum stau lucrurile la companie? Cum este auditul Inei? Nadia dorea foarte mult să știe despre relațiile lor, chiar și cele de muncă. Până la apariția Inei în viața ei, totul părea în regulă. Da, existau probleme cu soacra, dar fata încerca să închidă ochii la asta și a reușit până de curând. Până când soacra s-a mutat în casa lor cu Ion, Valentina a păstrat o supărare pe nora sa Nadia. A decis să se răzbune. Avea de mult timp gânduri că Matvei nu este deloc fiul lui Ion, că Nadia a rămas însărcinată undeva și apoi doar l-a trecut pe Ion odată. Valentina a încercat să sugereze asta fiului, dar el a respins totul, spunând că nu vrea să asculte această prostie, care are mai multă încredere în Nadia decât în mama sa. Și Valentina dorea foarte mult să-i despartă pe Nadia și Ion, a decis să facă asta cu ajutorul Inei, deoarece Ina era binevenită în casa lor. Valentina a luat neobservată o agrafă de păr de la Ina, când aceasta a venit din nou la ei acasă pentru o ceașcă de ceai și a aruncat această agrafă în dormitorul fiului cu Nora. Nadia a observat această agrafă nu imediat, ci cam în a treia zi. Privirea ei s-a agățat întâmplător de această agrafă. Aceasta se afla într-un colț lângă pat. Nadia s-a apropiat încet de ea. Se strălucea la lumină. Fata s-a plecat și a luat-o în mână. În această mică bijuterie, Nadia a recunoscut imediat lucrul Inei. Dar ce căuta acest lucru în dormitorul lor? Această întrebare a decis să-i o pună lui Ion, imediat ce se va întoarce de la muncă acasă. Ion, spune-mi, te rog, cum a ajuns această agrafă aici? Și Nadia i-a arătat agrafa soțului. Cum a ajuns agrafa Inei în dormitorul nostru? După întrebare, femeia l-a privit pe Ion cu o mare uimire în ochi. Ion a luat agrafa în mână și a întors-o. Nu știu, a răspuns el cu bunăvoință și a pus agrafa pe noptieră. Ce vrei să spui? Nu știi. A spus Nadia cu o voce ridicată.
Tu ai adus-o pe Ina în patul nostru. Acum a venit rândul lui Ion să fie surprins. Nadia, despre ce vorbești? Ești în toate mințile tale. Relațiile mele cu Ina sunt exclusiv de muncă. Da, ne cunoaștem de mult, dar asta nu înseamnă că trebuie să o aduc în dormitor. Dar cum? Cum a ajuns agrafa ei aici? Nadia nu se liniștea. O tremura. Își imagina imediat că, în timp ce ea era la muncă, Ion se distra cu Ina în patul lor. Din cauza acestei agrafe, s-au certat. Fiecare s-a întors în direcția sa, unde a adormit. A doua zi, soțul și soția din nou nu au vorbit. Valentina a fost foarte fericită de asta, deoarece scopul ei principal era să-i certe pe fiul ei cu Nadia. Valentina nu s-a oprit aici. A mers și mai departe. Când Nadia nu era acasă, iar Ina era cu Ion, ea i-a fotografiat pe ascuns împreună. Ina și Ion discutau o problemă de muncă, care le-a provocat o furtună de emoții, și o discutau cu fervoare. Iar Valentina Vasilievna i-a surprins cu aparatul foto. Fotografia a ieșit foarte sugestivă. Femeia, fără să stea pe gânduri, a trimis această fotografie, pretinzând că a fost un accident, nu Rory. Nadia era la muncă. Acolo avea un vral, se pregătea pentru lansarea unei noi colecții, deoarece vechea fusese deja vândută. Timp de câteva zile, pur și simplu nu avea ce vinde. Fetele vânzătoare doar mutau produsele existente dintr-un loc în altul. Nadia se zbătea între noua colecție și cea veche, deoarece noua era blocată undeva la vamă. Și în această agitație, Nadia a primit pe telefon fotografia cu Ina și soțul ei Ion. Nadia s-a uitat atent la fotografie, ca și cum ar încerca să vadă în ea nu pe Ion, ci un alt bărbat, complet străin. Dar acesta era Ion și privirea pe care o avea pentru Ina era specială. Exact așa părea Nadiei. Nadia a privit pentru a 10-a oară fotografia trimisă și a început să plângă. Cu hohote. Lacrimile erau atât de multe, încât s-a mirat chiar ea. De unde putea avea atât de multe lacrimi? Ele i-au umplut întregul ecran al telefonului. Deodată, cineva a bătut la ușa biroului ei. Da, intrați, a spus Nadia, ștergându-și lacrimile cu marginea cămășii albe din bumbac pe care o purta astăzi. Nadia Nicolaevna, a venit un client foarte nemulțumit. Doamnă, poate că ieșiți singură la ea? A întrebat administratorul șef, Tatiana. Da, Taneca, vin imediat, i-a răspuns Nadia. S-a aranjat repede, după care a ieșit în sală la clienți. În sală stătea o femeie. Se întorcea cu spatele. Și de ce nu aveți colecția de vară în magazinul vostru? Întreba indignată femeia. Îți promit că foarte curând, în 2 zile, noua colecție de vară va fi deja în magazinul nostru, a răspuns Nadia, apropiindu-se din spate. Femeia, neavând așteptări că cineva se va apropia de ea, s-a întors. Nadia. Oxana. Fetele s-au privit din cap până în picioare și s-au îmbrățișat. Oxana, ce mai faci aici? A întrebat Nadia. Da, am venit cu Mihail în centrul comercial să ne mai cumpărăm câte ceva. Plecăm în curând la mare. Trebuie să ne completăm garderoba. Și tu ce faci aici? Și Oxana a privit în jur magazinul. Acesta este magazinul meu de haine. Serios? Oxana a fost surprinsă. Ești grozavă. Am obținut o educație de designer, iar apoi soțul meu m-a ajutat să-mi creez o afacere ca aceasta. Dar am avut unele probleme cu colecția de vară. A rămas blocată la vamă, dar promit că în 2 zile va fi la noi. Nadia, ascultă, hai să ne așezăm acum la o cafea, să ne amintim de anii de școală. Mihail este și el aici, să stăm împreună. Ce zici, Nadia? Nadia s-a uitat la ceas. Hai să mergem. Trebuie doar 5 minute. Să-mi termin treburile în birou și vin la voi. De acord. A răspuns Oxana cu amabilitate, iar fetele s-au despărțit. Oxana și Nadia au învățat împreună în aceeași școală timp de 11 ani. Dar nu erau colegi. Fetele învățau în clase paralele. Dar cu Mihail, Nadia a învățat în aceeași clasă. Nadia a încercat să termine cât mai repede treburile. Tatiana, te descurci fără mine, bine? A întrebat Nadia administratorul șef. Desigur, Nadia Nicolaevna. Noua colecție va fi în 2 zile. Ne vom ocupa împreună. Dar va fi mult de muncă, a avertizat proprietara magazinului. După care,
Nadia Nicolaevna a ieșit din magazin. Aproape de intrare o așteptau Oxana și Mihail. Arătau fericiți și se țineau de mâini. Salut, Mihail, a spus vesel Nadia. Cu Oxana s-au salutat deja, când aceasta era la ea în magazin. Salut, Nadia, a spus Mihail în șoaptă. Mihail și Nadia s-au privit, dar s-au stăpânit la timp. Există o cafenea la etajul 3, să mergem acolo. Au sushi, pizza, paste, să luăm cina, a propus Nadia. Să mergem, a răspuns Oxana. Și toți trei au plecat împreună la etajul 3. Deci, acum deții propriul magazin? A întrebat Mihail. Da, cu ajutorul soțului. Te-ai căsătorit? A întrebat bărbatul. Da, sunt căsătorită. Am un fiu, Matvei. Văd că și voi sunteți fericiți? V-ați căsătorit? Da, ne-am căsătorit. Cu o oarecare supărare sau cu un sentiment neclar, a spus Mihail. Mă bucur pentru voi că sunteți fericiți, a răspuns Nadia. În anii de școală, ea și Mihail s-au întâlnit. Mihail a fost prima iubire a Nadiei, nebună și puternică. Mihail era, de asemenea, îndrăgostit de Nadia. Au fost prieteni timp de aproximativ 6 luni, iar apoi relația lor a fost întreruptă de Oxana. Ea era, de asemenea, îndrăgostită de Mihail. Oxana a adunat în jurul ei un grup de susținere, care includea câteva dintre cele mai bune prietene, și prin toate metodele a reușit să-l ia pe Mihail de la Nadia. Nadia, în acel moment, a fost foarte confuză, a găsit puterea să termine școala și să plece din orașul ei mic. Oxana spera să o vadă pe Nadia distrusă, deoarece nu a plăcut-o niciodată de la școală. Dar Nadia, dimpotrivă, era fericită. Da, totul este bine. Magazin, familie, copil, casă-ți, a răspuns Nadia, complet ignorând apariția Inei în viața lor. Dar voi cum sunteți? Când v-ați căsătorit? Ne-am căsătorit la 1 an după terminarea școlii. Mihail mi-a făcut o propunere atât de romantică. Pe malul râului nostru a scos dintr-o cutie roșie un inel cu o piatră frumoasă și m-a întrebat dacă vreau să mă căsătoresc cu el. Ei bine, eu ce să fac? Am acceptat, căci l-am iubit atât de mult pe Mihail. Și Oxana s-a plecat spre soțul ei care stătea lângă ea. Mihail a tăcut la aceste cuvinte ale soției. În curând plecăm la mare. Mihail a cumpărat bilete pentru Egipt. Nu am fost niciodată la Marea Roșie, a continuat Oxana. Și voi unde locuiți? Tot acolo? În orașul nostru. Da, tot acolo, a răspuns Mihail. Unde lucrați? A întrebat Nadia. Mihail a terminat universitatea la distanță după școală, acum lucrează ca programator, a adăugat Oxana. Eu sunt educatoare la grădiniță. Nu sunt atât de succes ca tine, dar munca mea este și ea importantă. Oh, Oxana! Niciodată nu m-aș fi gândit că vei lucra cu copii, s-a mirat Nadia. Și aveți copii? Deocamdată nu, a răspuns bărbatul cu tristețe. Dar lucrăm la asta, a adăugat Oxana. Prietenii din școală au stat încă aproximativ o oră în cafenea, după care s-au despărțit. Mihail și Oxana au mers spre metrou, iar Nadia s-a urcat în mașina ei. S-a așezat în mașină și și-a amintit de fotografia pe care i-a trimis-o soacra, Ina și Ion pe tot drumul spre casă. Această fotografie nu i-a ieșit din minte. Acasă o aștepta deja Ion, fiul și soacra Valentina Vasilievna. Unde ai fost atât de mult timp astăzi? A întrebat Ion nemulțumit, când au rămas singuri în dormitor. Încă nu vorbeau aproape deloc. Trebuie să-ți dau socoteală? A răspuns Nadia. Și, urmând cuvintele ei, i-a arătat fotografia cu Ina. Se pare că voi vă distrați de minune fără mine. Da, a venit Ina. Am discutat cu ea exclusiv probleme de muncă și nimic mai mult. Întreabă-o pe mama mea. Ea va confirma. Chiar mama ta mi-a trimis această fotografie. Nadia s-a schimbat în pijama și s-a culcat în pat. În pat, s-a întors cu spatele la Ion. Ion nu s-a justificat nici el în fața ei. S-a întors și el. În dimineața următoare, s-au despărțit, fiecare plecând la muncă. Nadia și Ion nu au vorbit deloc. Valentina Vasilievna a observat perfect care sunt relațiile dintre fiul ei și nora sa. Era foarte mulțumită. Căci exact asta își dorea.
Nadia se pregătea pentru sosirea noii colecții. În jurul prânzului, a primit un mesaj pe telefon. Nadia, aș dori să mă întâlnesc cu tine. Fata nu a înțeles imediat cine era, deoarece acest număr de telefon nu era în contactele ei. Dar imediat după primul mesaj a venit al doilea cu semnătura "Este Mihail". Nadia a fost șocată de acest al doilea mesaj. De ce mă roagă Mihail să ne întâlnim? Căci au trecut mult timp de când au rezolvat totul. De ce? A scris ea ca întrebare. Trebuie să-ți explic totul, a răspuns Mihail. Nadia nu înțelegea ce anume trebuia să-i explice. Da, între ei au fost relații, dar acestea s-au încheiat de mult. Da, Mihail nu a procedat foarte bine cu Nadia, a părăsit-o pentru Oxana, dar ea i-a iertat deja totul. Căci Nadia era fericită în căsnicie cu Ion, avea o muncă minunată, un băiețel pe nume Matvei. A realizat că este mai simplu să se întâlnească cu Mihail decât să-i scrie acum un mesaj lung. Bine, hai să ne întâlnim, spunem locul și ora. Voi veni. La ora stabilită, Nadia și Mihail s-au întâlnit în cafenea. Am 30 de minute, apoi trebuie să fug la magazin. Noua colecție. Înțelegi. Am mult de muncă, a început Nadia conversația. Nadia, aș dori să mă amintesc anii noștri de școală. Nu este nevoie, a spus Mihail. Acestea sunt lucruri din trecut, și eu am uitat de ele. Acum sunt fericită în relații, a mințit fata. În ultima vreme, fericirea ei familială fusese umbrită. Și eu cred că trebuie să-mi explic. Eu sunt vinovat. Am cedat farmecului Oxanei. Nadia l-a întrerupt. Dar ești fericit, Mihail, nu-i așa? Oxana nu te-a luat de soț cu forța. Da, ai dreptate, nu cu forța. Atunci mi s-a părut că o iubeam pe Oxana. Dar acum nu. Mihail, ce spui? Tu și Oxana sunteți o pereche excelentă, care este împreună din anii de școală. Nu o iubesc. Ei bine, știi, trebuia să te gândești când ai cerut-o de soție. Și nu ne iese să avem copii. Atunci, în școală, nu am vrut să te părăsesc. Totul este din cauza Oxanei și a prietenelor ei. Și Mihail a început să povestească despre amintirile din școală, pe care Nadia nu dorea să le asculte. Nadia, în timpul acestei conversații plictisitoare, nu a observat cum soacra a intrat în cafenea. Dar soacra a observat-o imediat pe Nadia. Deși nu venise aici pentru asta. A realizat imediat că trebuie să o fotografieze pe Nadia, căci aceasta stătea la o masă cu un tânăr și vorbea cu el. În general, Valentina Vasilievna nu a avut nevoie de mult timp pentru a se hotărî. A făcut rapid câteva fotografii. După aceea, femeia a ieșit din cafenea, deși voia să mănânce ceva aici. Seara, Valentina, desigur, a împărtășit această fotografie fiului ei. Uite, Nadia ta stă cu cineva în cafenea și vorbește drăgălaș, iar soțul ei nu contează, și-a uitat de copil, îi șoptea femeia fiului. Ion a luat telefonul mamei în mâini. Voia să se convingă personal că aceasta era soția lui. Privind atent fotografia, a realizat că aceasta era într-adevăr Nadia. Nadia, știu de ce vii acasă atât de târziu în ultima vreme. Îmi înșeli. Ai căzut de pe lună sau ce? A spus Nadia emoționată. Atunci spune-mi, cine este acesta? Ion i-a arătat soției fotografia în care era cu Mihail. Acesta este Mihail, colegul meu. Ne-am întâlnit să bem o cafea și să discutăm. De ce ar trebui să mă justific? Femeia s-a supărat. A luat o pătură și a mers să doarmă în camera de oaspeți. Tu aduci femeia acasă, iar ele lasă agrafe în dormitorul nostru, dar eu nu pot bea o cafea cu un coleg. În plus, a adăugat ea. Nadia era foarte supărată de modul în care decurgea viața ei personală. Totul mergea de rău în mai rău, iar ea nu știa ce să facă. Ion nu se apropia de ea. Atunci Nadia a decis să plece temporar din casă în apartamentul pe care îl aveau. Despre această decizie, ea i-a spus lui Ion, Ion, cred că trebuie să ne clarificăm relațiile. Plec temporar din casă cu copilul. Tu și cu mine vom avea timp să ne gândim. Plec astăzi. Poți să stai liniștit cu mama ta. Ea s-a mutat la noi. Ion nu i-a răspuns nimic. Și el înțelegea că le trebuie o pauză în relații. În acea seară, Nadia a dormit cu Matvei în apartament. Nu știa ce să facă, dar apoi s-a întâmplat și mai rău. Ion a cerut brusc divorțul.
Nadia, știu că Matvei nu este fiul meu. L-ai făcut cu altcineva. Această veste i-a fost aruncată Nadiei. Ion, cine ți-a spus asta? Mama mi-a spus. Clar, de unde știe Valentina Vasilievna mai multe decât mine? Matvei nu seamănă deloc cu mine. Această presupunere stupidă a înfuriat-o pe Nadia. Tu ai trăit toți acești ani cu mine. Nu ți-a trecut niciodată prin minte, iar acum te-ai gândit. Măcelar ești. Ion vrei. Divorțează. Nu mă voi opune și nu mă voi agăța de tine. Nadia a făcut o mică pauză. Deci cu tine am fost fericită până la apariția Inei și a mamei tale în casa noastră. Nici Ina, nici mama mea nu au nicio legătură, a răspuns Ion rapid. Nadia nu a mai vrut să-l asculte. A închis telefonul. După ce a terminat conversația cu Ion, Nadia a început să plângă. Ea nu știa unde să meargă mai departe. Și noua colecție întârzia pe drum mai mult decât i s-a spus. A urmat o procedură neplăcută de divorț. Ion a cerut divorțul singur. Nadia doar a fost de acord cu decizia lui, care i-a fost inspirată de mama lui. La început, Nadia a vrut să vorbească cu el, dorea să păstreze căsătoria, deoarece ei și Ion se iubeau încă. Dar apoi și-a imaginat un zid uriaș între ei, sub forma Valentinei Vasilievna, și a renunțat brusc să mai lupte pentru familie. În ultima vreme, era foarte obosită, nu mai avea putere pentru nimic, iar trebuia să se ocupe cumva de fiul ei și de magazin. Nadia își ura soacra. Ea a stricat viața ei și a lui Ion, a obținut ceea ce a dorit în toți acești ani, cât Nadia a trăit cu fiul ei. De la început, nu a plăcut-o pe nora ei. Și oricât de bună ar fi fost Nadia, ea nu era pe placul lor. Și deși în aceste relații nimeni nu a înșelat pe nimeni, ele erau distruse. La acest divorț s-a adăugat puțin mai târziu o altă problemă. Valentina Vasilievna a dat-o în judecată pe Nadia. Fosta soacră a decis să dovedească că Matvei nu este fiul lui Ion și, prin urmare, nu are dreptul să pretindă la banii lui Ion în timpul divorțului. Ion i-a lăsat Nadiei fiul ei și afacerea, deoarece Nadia s-a ocupat de ea și a dezvoltat-o, deși el îi dădea bani pentru dezvoltarea afacerii lui Ion de asemenea. Fostul soț i-a lăsat soției cu copilul apartamentul în care locuiau acum. Casa de la țară a fost luată de Ion, dar Valentina Vasilievna era tot nemulțumită de această împărțire. Despre asta îi făcea constant aluzii fiului ei. În secret de fiul ei, când acesta a plecat într-o călătorie de afaceri în străinătate, Valentina a dat-o în judecată pentru stabilirea paternității lui Matvei. Nadia, aflând despre asta, primind notificarea, a fost pur și simplu șocată. Cum poate să facă astfel de lucruri? Se gândea Nadia. În capul ei, acest moment nu se putea așeza deloc. Pe lângă faptul că divorțul a afectat starea psihologică a lui Matvei, acum mai era și această oribilă stabilire a paternității. Nadia, supărată, a sunat-o pe fosta soacră. Valentina Vasilievna, de ce? De ce te cobori la asta? Matvei, nepoțelul tău, și eu, dacă aș fi în locul tău, mi-ar fi rușine să fac astfel de lucruri. A încercat să o facă pe Valentina să-și regăsească conștiința. Nu tu mă înveți, drăguță, a răspuns femeia cu sarcasm. Acum ai primit de la fiul meu apartamentul și afacerea ta, pe care el te-a ajutat să o dezvolți. Femeia a pus accent pe aceste cuvinte. Și apoi vei cere pentru fiul tău și o cabană de la țară. Te cunosc. Cu ușurință îl poți lăsa pe fiul meu fără nimic, iar el nu va putea face nimic împotriva ta. Voi spune direct că vei pierde acest proces. Nu am nimic de ascuns. Îți spun cu certitudine că Matvei este nepoțelul tău și fiul lui Ion, asta vom vedea. Drăguță, ce nenorocire ești! Acum înțeleg de ce a fugit soțul tău de tine. De la o corcitură atât de bătrână, și eu aș fi fugit. Nadia a strigat aceste cuvinte și a închis. Era în disperare. Dorea să oprească acest proces, vorbind cu Valentina Vasilievna, dar nu a reușit. Era imposibil să o convingi pe această femeie încăpățânată. Se pare că ea încă se răzbuna pe Nadia pentru că, cândva, Nadia i-a propus să lucreze ca menajeră în magazinul ei. Nadia, epuizată, a venit acasă de la muncă. Matvei era deja acasă cu Bona. Nadia a fost nevoită să angajeze o bonă, altfel nu ar fi reușit să se ocupe singură de educația fiului ei. Din cauza muncii, fata nu reușea întotdeauna să-l ia de la grădiniță. Bona nu era permanentă, ci venea doar de 3 ori pe săptămână,
În restul timpului Nadia se ocupa singură de fiul ei. Da, uneori era extrem de greu. În casă o ajuta Ion, dar acum fostul soț plecase departe și nu se știa dacă o va ajuta cu el. Cu siguranță, ei și Valentina Vasilievna au pus la cale această afacere murdară împotriva ei și a lui Matvei. Nadia abia s-a așezat în fotoliu și și-a întins picioarele pe taburet, când odihna ei a fost întreruptă de o bătaie la ușă. Bătea încet, dar insistent. Fata a fost surprinsă, deoarece nu așteptau pe nimeni în vizită astăzi. Nadia s-a apropiat de ușă și a privit prin vizor. Afară era un bărbat de aproximativ 55 de ani. Cine este și pe cine căutați? A strigat fata încet. Ion Smirnov locuiește aici, a întrebat de după ușă. Ion Smirnov este fostul soț al Nadiei. Nu, la această adresă Ion nu locuiește, a răspuns Nadia. Unde pot să-l găsesc? De ce aveți nevoie de el? Eu sunt tatăl lui, a spus bărbatul. Nadia a rămas fără cuvinte. Ion și-a pierdut tatăl când avea 5 ani. Totuși, Nadia a deschis ușa. Vă rog, arătați-mi documentele. Trebuie să mă asigur că sunteți tatăl lui, nu vreun escroc de pe stradă. Bărbatul, pe nume Serghei, a arătat pașaportul. Deci Ion locuiește aici? Nu, Ion nu locuiește aici. El locuiește în altă parte. Eu sunt fosta soție a lui Ion, ne-am despărțit recent, a spus Nadia încet. Încă se simțea foarte supărată din cauza acestui divorț stupid. Și acesta este fiul lui Ion? Matvei. Serghei a privit cu emoție la Matvei. Deci acesta este și nepoțelul meu, a spus el. Dar este al tău sau nu? Nadia a tăcut. Valentina Vasilievna vrea, acum cu disperare, să dovedească că Matvei nu este fiul lui Ion. Recunosc stilul fostei mele soții, a spus Serghei cu o voce lipsită de speranță. Ea m-a închis în închisoare acum mulți ani. Dar eu nu am fost vinovat de nimic, a spus Serghei. Nadia i s-a părut că i-au apărut lacrimi în ochi. Așteaptă, deci nu ai murit? Valentina Vasilievna le spunea tuturor că tatăl lui Ion a părăsit-o, iar el a plecat cu banii ei în necunoscut și apoi a murit după un timp. Nu, desigur. Valentina inventează totul. După cum vezi, sunt viu și nevătămat. Și ea m-a închis în închisoare. Da, recunosc stilul fostei mele soacre, a concluzionat Nadia. Acum îți voi pregăti masa. Să cinăm. Serghei a privit-o pe Nadia cu recunoștință. A căutat acest apartament de mult timp. Era obosit, confuz și nu știa încotro să se îndrept. De cât timp nu mai locuiești cu mama lui Ion? A întrebat Nadia. De mult timp. Ea mi-a stricat toată viața, a suspinat Serghei. Ne-am cunoscut pe stradă. Eu mă plimbam cu prietenul meu Vasir pe malul apei. Ea era cu prietena ei Natalia. Natalia o ajuta și ea să mă închidă în închisoare, a răspuns bărbatul cu amărăciune. Nadia a înțeles imediat despre ce prietenă Natalia era vorba. Cu Natalia, Valentina este încă cele mai bune prietene. Ne-am întâlnit întâmplător pe stradă. Mi-a plăcut imediat Valentina. O fată frumoasă, ușor de abordat. Studia. Eu deja lucram și câștigam bine. Valentina locuia într-un cămin. Era din provincie, nu era moscovită. În general, am început să ne apropiem tot mai mult. Și eu îi plăceam. După un an, i-am cerut mâna. Afacerile mele mergeau foarte bine atunci. În plus, părinții mei m-au ajutat. Mi-au cumpărat un apartament, pe care apoi l-am vândut împreună cu Valentina și am investit în un apartament mai mare. Așa am crescut suprafața locuibilă. Dar dacă aș fi știut cum se va desfășura viața mea cu Valentina, aș fi gândit de 1000 de ori înainte să o cer în căsătorie în acei ani îndepărtați. Dar Valentina m-a fermecat. Eram îndrăgostit de ea ca un student, așa că am cerut-o în căsătorie cu mare plăcere. Atunci eram fericit. Dar fericirea aceasta a fost de scurtă durată. Doar 5 ani, cel mult. Apoi totul a început să se destrame. Împreună cu banii pe care îi câștigam cu atâta trudă. Noi, eu și Valentina, economisem bani pentru o casă. Amândoi voiam, pe lângă apartament, să avem o casă mare la țară, unde să putem veni cu familia noastră. Atunci s-a născut Ion, creștea un băiat isteț și inteligent. Eu adesea lipseam de la muncă, iar Valentina stătea acasă cu Ion,
deoarece era încă mic, iar apoi pur și simplu stătea acasă. Nu îi plăcea să lucreze, mai ales de dimineața până seara, așa cum făceau multe dintre prietenele ei. Am început să înțeleg că ea dorea doar bani și nu conta cum erau obținuți acești bani. A început să se intereseze mai mult de afacerile mele, să mă întrebe despre tot. Eu îi povesteam totul, deoarece aveam încredere în ea, iar apoi s-a dovedit că s-a întâlnit cu concurentul meu, iar scopul ei principal era să mă priveze de toți banii pe care îi câștigasem. Nu se poate! A exclamat Nadia în șoaptă. Matvei dormea deja, așa că trebuia să-și stăpânească emoțiile pentru a nu-l trezi. De aceea, acum îi era frică pentru bunurile fiului ei. Ce vrei să spui? A întrebat Serghei, deoarece nu știa că fosta lui soție se judecă acum cu fosta noră. Valentina vrea acum să dovedească că Matvei nu este fiul lui Ion, se teme că nepoțelul ei va lupta pentru moștenire. Deși, sincer, nu am avut niciodată astfel de gânduri, a recunoscut Nadia. Dar era foarte interesată. Cum s-a terminat totul, așa că l-a rugat pe Serghei să continue povestea. Ei și Nicolai, concurentul meu, atunci singurul concurent din oraș, au început un joc foarte periculos. Valentina s-a strecurat în încrederea mea, venea la mine la muncă, afla tot felul de detalii, pe care apoi le transmitea imediat lui Nicolai. Desigur, eu nu știam nimic despre asta. Credeam doar că soția vrea să fie mai aproape de soț, împărtășeam cu ea cele mai detaliate cifre. Și, după cum s-a dovedit, foarte rău. Mi-am săpat singur mormântul. Serghei și-a cuprins capul cu mâinile, după care a continuat povestea. Mi-au stricat toată viața. Serghei a început să plângă. Nadia nu știa ce să facă. În fața ei stătea un om adult, un bărbat care ar fi putut fi tatăl ei și plângea pentru viața lui fericită pierdută. După câteva momente, Nicolai și Valentina m-au pus într-o situație dificilă. Au făcut totul curat și fără a putea fi contestat. M-au acuzat de încălcarea condițiilor unui contract guvernamental. Atunci am câștigat cel mai mare contract de la stat, în valoare de milioane de ruble. Eram pregătit să lucrez la el, să folosesc banii câștigați. Dar ei s-au amestecat. S-au pregătit mult timp. În general, m-au închis în închisoare pentru 15 ani. Au făcut totul astfel încât eu să fiu acuzat că am câștigat contractul în mod necinstit. La început am fost șocat, deoarece nu mă așteptam la trădarea soției. Dar ea zâmbea sarcastic în instanță și depunea mărturie împotriva mea. Nu am putut dovedi nimic. Mai precis, nu mi s-a dat voie. Așa am ajuns pe țărmul închisorii. Tot ce aveam a trecut la Ion și Valentina. Și ei erau amanți? Nu știu încă ce relații legau. Nimeni nu mi-a spus despre asta în închisoare. Dar nu i-au văzut împreună. Dar prieteni? Cu siguranță aveai prieteni. Puteai să-i întrebi despre tot. Aveam un singur prieten bun. Lucrase pentru mine. Dar când s-a întâmplat totul cu mine, s-a întors împotriva mea. Nu ne-am mai văzut de mult. Da, ce poveste ai? Nici dușmanului nu i-aș dori așa ceva. I-a compătimit bărbatul Nadia. Ei bine? Ce te-a determinat să faci asta, Valentina, dacă, așa cum susții, ai trăit bine cu ea, ai iubit-o? Și eu mă întreb asta și acum. Poate că niciodată nu m-a iubit. Și tot acest timp a făcut doar că a pretins că mă iubește, pentru a-mi lua, după câțiva ani, tot ce am câștigat cu mâinile mele. Toată această poveste nu se așeza în capul Nadiei. Nu putea să creadă că fosta ei soacră, Valentina Vasilievna, este capabilă de tot ce a povestit Serghei. Ce relație ai cu Ion? Niciuna. Când m-au închis în închisoare, lui Ion era doar 5 ani. Am ieșit când el avea deja 20 de ani. Dar apoi, din nou, datorită eforturilor Valentinei, m-au închis din nou. Nu se poate! A exclamat Nadia. În această lume, așa cum am înțeles de mult, totul este posibil. Și da, Valentina m-a privat de paternitate. Deoarece am fost prea mult timp în locuri de detenție. De aceea Valentina vrea acum să-l priveze pe Matvei de tată. Pur și simplu nu este greu să facă asta. Valentina este o femeie înfricoșătoare. Ferește-te de ea, pentru că nu cunoaște limite sau restricții. În curând voi avea un proces cu ea și trebuie să mă ajut să-l câștig. Dar cum? Nu mai am bani, nu am legături și nici măcar pe singurul meu fiu nu-l mai am. Ei bine,
Ai un fiu. Trebuie doar să dovedești că acesta este fiul tău. Acest lucru se poate face ușor. Am exact material biologic de la Ion, l-am luat pentru a stabili paternitatea lui Matvei. Valentina vrea cu disperare să dovedească că Matvei nu este fiul lui Ion, ea va încerca să facă ceva, dar și noi îți vom face o farsă. O, Dumnezeule! Dacă aș fi știut acum un an că viața mea va ajunge într-un astfel de impas. Dar pentru tine, Nadia, mai este totul posibil de reparat, și asta este cel mai important. Dar pentru mine, deja nu mai este nimic de reparat. Poți să-ți iei banii înapoi. Deoarece Valentina nu a muncit cu adevărat în viața asta. Da, a devenit președinta unei fundații, dar această fundație trebuie încă verificată. Viața fără griji i-a fost asigurată de tine. Nadia abia se descurca cu emoțiile ei. Cum a reușit să te închidă pentru a doua oară? A inițiat un jaf în casa ei, mai bine zis, în casa pe care eu am cumpărat-o. Tocmai ieșisem din închisoare. Desigur, primul lucru pe care am vrut să-l fac a fost să-mi văd fiul. Nu știam nimic despre el, nici Valentina, nici Ion, nimeni nu venise să mă viziteze. La început, părinții veneau, dar toată această situație care s-a întâmplat cu mine le-a afectat grav sănătatea. După 5 ani au murit și nu am putut fi prezent la înmormântarea lor. Atunci Serghei a început să plângă. Nadia a ieșit din bucătărie. Înțelegea că trebuie să-l lase singur. Avea nevoie să-și elibereze emoțiile. După 10 minute, Nadia a intrat din nou în bucătărie. Serghei se liniștise și era gata să continue povestea. M-am eliberat și am mers la casa în care am locuit înainte de închisoare. În casă locuia Valentina cu Ion, aveam cu mine minimum de haine, bani. Am ieșit aproape fără nimic. Speram că Valentina mă va prinde, că vom trăi din nou împreună. Și la început așa a fost. Valentina a fost primitoare cu mine, mi-a spus că este foarte fericită că în sfârșit am ieșit. Dar de Ion ascundea că eu sunt tatăl lui și mi-a interzis să-i spun deocamdată. A argumentat că Ion are probleme la universitate, trebuie să le rezolve mai întâi și apoi poate să-l încarce cu noi probleme. Dar Valentina, în adâncul sufletului, dorea doar un singur lucru. Și păcat că am înțeles asta prea târziu. A pregătit totul cu abilitate, ca și prima dată. În general, a organizat un jaf în casă, cu distrugeri, și m-a acuzat de toate acestea. Deoarece este mai ușor să acuz un fost închis. Desigur, ei i-au crezut mai mult decât mie. Îmi amintesc și acum cum își răsucea mâinile artistic și striga în toată camera de zi. Serghei, cum ai putut? Te-am crezut, cu inima curată te-am primit, te-am îmbrățișat, te-am adăpostit. Iar tu m-ai jefuit. Nu-ți poți imagina cât de greu mi-a fost după ce te-au închis. Am rămas singură, fără bani, cu un copil mic în brațe. Voiam să continui să trăiesc, o viață fericită și liniștită. Dar ai revenit la obiceiurile tale din închisoare. Serghei a făcut o mică pauză după această mărturisire. Ce credeți? Ion știe sau măcar bănuiește asta? A întrebat Nadia. Nu știu. În toți acești ani am văzut atât de puțin fiul. A crescut fără tată, de care regret foarte mult în viața asta. Dar ce s-a întâmplat? S-a întâmplat. În anii petrecuți în închisoare, m-am împăcat cu asta. Asta este soarta mea. Dar trebuie să lupți mai departe. Știe Valentina că ai fost eliberat? Nu crede că mai am un an de stat, dar am ieșit pe baza unei eliberări condiționate. Am venit aici, la apartament, pentru că am crezut că Ion locuiește aici. Noi locuiam aici cu Ion înainte, dar apoi am cumpărat o casă și ne-am mutat acolo cu toată familia. Fără Valentina Vasilievna, desigur. Acum am ascultat povestea ta și cred că fără soacră distrugerea căsniciei noastre nu s-a putut evita. Dar ce-ar fi dacă ea a pus totul la cale? Nadia s-a gândit. Acum începea să creadă foarte mult în această versiune. Mâine vom trimite analizele la laborator și așteptăm rezultatul. Conform logicii mele, tu, Ion și Matvei ar trebui să fiți rude, iar analiza ne va arăta asta. Apoi poți pretinde la bunurile lăsate de Valentina. Știți ce, Serghei? Haideți să ne răzbunăm împreună pe fosta dumneavoastră soție. Serghei se uita la Nadia cu ochii mari și rotunzi. Nu se gândise niciodată că, bătând în disperare la această ușă, va găsi aici un aliat. Hai, Nadia, nu am nimic de pierdut.
Asta e foarte bine. În capul Nadiei s-a născut un plan excelent pe care trebuia să-l pună în aplicare pentru a se răzbuna pe soacra ei. A doua zi, Serghei a mers la laborator și a făcut analiza. Analizele lui Matvei și Ion erau deja acolo. Acum nu le rămânea decât să aștepte rezultatele. Ion nu era încă acasă. El era încă într-o lungă călătorie de afaceri în străinătate. Conform unor zvonuri, Ion a plecat într-o călătorie de afaceri timp de 6 luni, dar cel mai important, și asta a aflat și Nadia de la oameni străini, nu cu Ina odată, Nadia s-a întâlnit întâmplător cu Ina într-un centru comercial. Oh, Nadia, salut! Se părea că Ina a fost surprinsă de această întâlnire. Salut, Ina! Nadiei nu-i plăcea să se întâlnească și să vorbească cu această Ina, deoarece atunci i s-a părut foarte arogantă. Ce mai faci? Am auzit că te-ai despărțit de Ion, ce s-a întâmplat? Erați o pereche atât de frumoasă. Și băiețelul vostru este minunat. Da, ne-am despărțit recent de Ion, a răspuns Nadia. Dar între voi nu a fost nimic? A adăugat ea brusc. Ina s-a uitat la ea fie cu surprindere, fie cu râs. Nu, desigur. Da, nu ascund. Îmi plăcea înainte, dar deja atunci, când mă voia mătușa Valentina să ne împreuneze din nou, l-am dezamăgit, iar între noi erau doar relații de afaceri, nu mai mult. Nici măcar nu m-am apropiat de el, deși mătușa Valentina m-a rugat insistent să fac asta. În general, Nadia, vreau să împărtășesc cu tine o veste bună. Ina a întins mâna către Nadia. Pe degetul ei strălucea un inel de logodnă. Mă mărit în 2 săptămâni, a spus Ina cu mândrie. Foarte fericită pentru tine. Sincer, mă bucur. Și eu sunt atât de fericită. Este atât de grozav și nu-ți poți imagina unde ne-am întâlnit. Ina nu i-a dat voie să-i pună întrebări. A răspuns imediat. În bibliotecă. Wow! Nu știam că mergi des la bibliotecă, s-a mirat Nadia. Asta e, că nu merg. Dar am intrat doar în bibliotecă, fugind de un câine. Îți dai seama? Am ieșit din mașină și am mers pe trotuar. Și atunci, bam, un câine uriaș a ieșit la mine. Eu, desigur, m-am speriat și am început să caut un refugiu. M-am gândit. Da, mașinile sunt departe. Așa că am alergat în clădirea cea mai apropiată. Iar această clădire s-a dovedit a fi biblioteca. Acolo m-am întâlnit cu un bărbat la ușă. Eram atât de speriată, iar acest bărbat m-a luat în brațe și m-a liniștit. Acest bărbat simpatic se numea Vitalie. În general, în 2 săptămâni avem nuntă cu Vitalie. Încă o dată te felicit, Ina, a spus Nadia. Dorea să plece cât mai repede de la această fată. Îți doresc fericire în căsnicie. Din suflet. Și Nadia, pronunțând aceste cuvinte, a plecat. Deci, Ina nu a pus la cale nimic, s-a gândit Nadia. Deci, aceasta a fost, într-adevăr, Valentina Vasilievna. Va plăti pentru toate nelegiuirile sale. Mai erau 2 zile până la proces. Nadia și cu Serghei au primit deja rezultatele testului ADN pentru toți cei 3 bărbați. Toate rezultatele s-au dovedit a fi pozitive, adică toți 3 bărbați erau între ei rude. Și Nadia a fost foarte fericită de această veste. Cu o zi înainte, soacra ei a sunat-o și i-a reamintit că mâine va avea loc procesul. Draga mea, a spus ironic Valentina, sper că nu ai uitat că mâine va avea loc procesul nostru, iar eu cu siguranță nu sunt obișnuită să pierd. Așa că pregătește-te pentru cea mai proastă desfășurare a evenimentelor pentru tine, a speriat-o femeia. Valentina Vasilievna, nu trebuie să mă sperii. Mai bine ai grijă de tine, căci nu se știe ce circumstanțe ar putea apărea mâine la proces, a sugerat Nadia. Ce, fată, ai de gând să mă sperii? Ați venit aici în capitală și începeți să vă revendicați drepturile. Dar tu ești, oare, moscovită, Valentina Vasilievna? Cred că nu. Pur și simplu îi păcăliți pe toți. Nadia avea propriile ei aturi, dar nu voia să le dezvăluie în timpul conversației telefonice. Împotriva mea nu ai nimic, a răspuns Valentina. Asta vom vedea. Mâine la proces. Și Nadia a închis telefonul, lăsând-o pe soacră în confuzie. Nepotul meu nu seamănă cu fiul meu. L-a crescut pe altcineva. Soacra-și era furioasă la proces. Onorată instanță,
Cer să-i fie retrasă paternitatea băiatului. Ion al meu nu este tatăl acestui băiat. Nadia a fost dezgustată să asculte asta, dar a ascultat acest nonsens până la capăt. Onorată instanță, tot ce a spus această femeie acum este o aberație. Apoi, cuvântul a fost dat Nadiei. Pot să vă dovedesc acum că Matvei este nepotul ei. De asemenea, vreau să spun că Valentina Vasilievna a făcut mult rău în această viață. Ce spui? A intervenit soacra în monologul ei. De ce l-ați privat pe Ion de tată? Pentru că tatăl lui a stat toată viața în închisori. Atunci, poate că tu l-ai băgat în închisoare, nu? Cum îndrăznești să spui aceste prostii? Fața Valentinei Vasilievna s-a făcut roșie. Tăceți, a spus judecătoarea cu voce tare. Onorată instanță, permiteți-mi să intru în sala de judecată unui martor important. Dacă se leagă de caz, atunci permit intrarea martorului. Da, se leagă de caz, a răspuns Nadia. Serghei, intră. Și atunci a intrat fostul soț al Nadiei, Serghei. Pe el, cu siguranță, nu se aștepta să-l vadă aici. Tu! Dar tu mai ai de stat un an. A exclamat Valentina. Știu, Valentina, nu m-ai așteptat, dar am ieșit mai devreme ca să-ți fac ție în ciudă. În acel moment, Nadia a predat judecătoarei rezultatele analizelor. Ea le-a citit imediat, iar apoi a început conversația cu Serghei. Parcă s-a dezlănțuit. Aștepta de mult acest moment, să se răzbune pe fosta soție pentru tot răul pe care i l-a făcut. De 2 ori am stat din cauza ta. Te-ai răzbunat pe mine, dar nu știu pentru ce anume. Am făcut totul pentru tine și Ion, dar ție ori nu ți-a fost de ajuns, ori pur și simplu nu m-ai iubit. Dar m-ai privat de cel mai important lucru. M-ai privat de fiul meu. Și nu vreau acum să-l privezi pe Matvei de tată. Atunci judecătoarea l-a întrerupt pe Serghei. Tatăl nu va fi privat, deoarece Ion este tatăl lui Matvei, la fel cum și tu ești tatăl lui Ion pentru Valentina. Toată această poveste a fost o adevărată lovitură. Se pregătea să sărbătorească victoria ei în seara aceea, dar totul a ieșit altfel. De data aceasta a pierdut procesul. Judecătoarea a pronunțat o decizie în favoarea Nadiei, iar povestea cu Serghei urma să continue, iar judecătoarea s-a arătat interesată. Sper că, Valentina Vasilievna, îi vei da lui Serghei partea lui de bani? A întrebat Nadia pe soacră, când au ieșit din sala de judecată. Soacra a privit-o furios. Nu am nimic străin. Nu minți. Știu tot despre tine, chiar mai mult. Nu mi-ar plăcea ca acest adevăr despre mama ta să ajungă la fiul tău. Asta i-ar fi neplăcut. Ce om oribil ai fost! Bine, îi voi da lui Serghei ceea ce îi se cuvine, a spus Valentina printre dinți. Asta era. Nadia voia să-i asigure lui Serghei măcar un loc mic pentru a locui, căci bărbatul nu avea nimic. Nadia nu putea să-l țină cu ea, așa că i-a rezervat o cameră de hotel pe o perioadă nedeterminată. După proces, a început împărțirea moștenirii. Nadia a insistat ca Serghei să primească de la Valentina jumătate din bunuri, căci înainte de închisoare, Serghei era un om destul de înstărit. Valentina a refuzat cu dinții strânși. Mihail și Oxana se întorseseră deja de la mare. Și într-o seară, Mihail a venit la Nadia fără să sune sau să anunțe. Ești tu? Cum m-ai găsit? Nadia s-a mirat văzându-le lângă apartamentul ei. Da, Nadia, eu sunt. Mihail era bronzat și odihnit. Nu am putut pleca fără să te văd. Mihail s-a apropiat. Din cauza insistenței lui, fata a făcut un pas înapoi. I s-a părut că de la el miroase a alcool. Mihail, ai băut astăzi? L-a întrebat ea. Nu, eu nu beau deloc, a răspuns el. Nadia a înțeles că a mințit. Ce vrei? Vreau să-ți spun că nu o iubesc pe Oxana, ci te iubesc pe tine. Și Mihail a încercat din nou să o îmbrățișeze. Nadia a început să se îngrijoreze. Până la urmă el era bărbat și nu se știe ce i-ar putea face. Miș, du-te acasă, sau la hotel, unde stai tu cu Oxana. Dar Mihail nu se mai putea opri. Se apropia din ce în ce mai mult de ea. Mihail, lasă-mă! A strigat aproape Nadia, dar el nu o auzea. Bărbatul a doborât-o, a început să-i caute buzele cu ale lui, a sărutat-o pe gât. O să strig acum. Auzi? Dar Mihail nu o auzea. Era parcă posedat. Nadia deja striga.
Bine că Matvei nu era acasă. Fata îl dusese pe el la părinții ei pentru perioada procesului. Nadia înțelegea că trebuie să găsească o modalitate de a scăpa de greutatea corpului lui Mihail. Dar, deodată, o mână masculină puternică l-a prins pe Mihail de gulerul tricoului și l-a aruncat brusc de la Nadia. Nadia a suspinat ușurată. Era Serghei. Mulțumesc. Acum ieși din această casă. A strigat Serghei la Mihail, dându-i o lovitură cu piciorul. Mihail s-a făcut mic. Nadia, îmi pare rău. Nu am vrut să se întâmple așa. Iartă-mă. Pur și simplu te iubesc, iar pe Oxana nu o iubesc. Ieși din casă. A strigat din nou Serghei. Mihail nu avea altceva de făcut decât să se retragă din casă. Îți mulțumesc. Astăzi m-ai salvat, i-a spus Nadia lui Serghei. Aveam o veste foarte importantă pentru mine. S-a întâmplat ceva. S-a tensionat Nadia. M-a sunat Ion. Ce? S-a întors deja. Nadia îi era foarte dor de soțul ei, chiar dacă pe hârtie era fostul ei. Nu mai fusese atât de mult timp despărțită de el. Nu, dar va veni în curând. Știi, cineva i-a spus despre procesul pe care l-a intentat mama lui, despre mine, că am ieșit. În general, știe tot ce s-a întâmplat aici cu noi în ultimele zile. Și cere o întâlnire cu mine, a spus Serghei emoționat, dar foarte încet. Cred că trebuie să te întâlnești cu el și să discuți totul. Cu siguranță aveți multe de discutat. Până la urmă, ești tatăl lui, indiferent ce spun ceilalți. Prin ceilalți, Nadia se referea în special la Valentina Vasilievna. Și eu vreau să mă întâlnesc cu el. Nadia, am multe de spus fiului meu. Asta e grozav. Mă bucur că acum se desfășoară totul bine pentru voi. În închisoare. Oh, cât de greu a fost. Nadia și Serghei au băut ceai, au mai vorbit puțin, după care Serghei a plecat să doarmă la hotelul lui, care era aproape de casa Nadiei. Ion, când s-a întors din călătorie, a venit întâi la Nadia, sau mai bine zis, la Matvei. Mi-a fost atât de dor de el, a spus el, îmbrățișându-și fiul cu putere. Nadia, eu nu știam nimic despre faptul că mama a intentat proces. Dacă aș fi știut, cu siguranță m-aș fi opus, a adăugat Ion. Nadia a tăcut. Ce ar fi putut să adauge? Nu știa nici ea dacă Ion s-ar fi pus în apărarea fiului ei. Până la urmă, nu putea să o alunge pe soacră din casa lor, unde trăiau ca o familie. Ion, trebuie să vorbești cu tatăl tău. A trebuit să treacă prin multe, nu fără ajutorul mamei tale, desigur. Nu știu cum să-l ajut acum. Știu despre tată. Îmi este greu să mă obișnuiesc cu gândul că el există. Căci mama spunea că m-a părăsit, a lăsat-o pe ea cu mine mică în brațe și a plecat undeva. Și am crezut asta aproape 15 ani. Apoi tatăl s-a întors, dar ne-a furat ceva din casă, l-au băgat din nou în închisoare. Aceasta a fost doar o poveste inventată pentru tine, a răspuns Nadia. Știu totul. Când Serghei, tatăl tău, a fost eliberat din închisoare, a venit întâi aici, în acest apartament. A vrut să te vadă, dar m-a întâlnit pe mine. Da, nu știam nimic despre asta. Nu știai multe. Ion, trebuie să te întâlnești cu tatăl tău. El locuiește la hotelul din vecinătate. Nadia i-a dat adresa hotelului unde locuia Serghei. Ion a notat adresa, s-a mai văzut puțin cu fiul său, apoi a plecat la hotel. Între Ion și Serghei a avut loc o discuție foarte complicată pentru amândoi. Serghei i-a spus fiului tot ce nu a avut ocazia să-i spună înainte. Ion a ascultat. Avea multe de înțeles și de gândit. Desigur, nu putea să-i promită nimic imediat, deci Serghei nu-i cerea nimic. După această discuție, Ion s-a dus direct la mama lui. Voia să înțeleagă de ce l-a privat în copilărie de tată și de ce a acționat astfel cu tatăl său. Mama, de ce toate acestea? A întrebat-o el, imediat ce a intrat în casă. Valentina a înțeles despre ce întreabă fiul. Se gândise deja de 1000 de ori la ce a făcut. Credea că va reuși să-l ascundă pe fostul soț în închisoare până la sfârșitul vieții, dar a uitat că toate secretele devin, mai devreme sau mai târziu, cunoscute. Iată că și secretele ei au fost descoperite. Ion, a fost o răzbunare împotriva tatălui tău. Răzbunare. Dar pentru ce? Și tu nu înțelegeai deloc că, făcând asta, m-ai privat pe mine, fiul tău, de multe? Odată,
Sărbătoream o afacere reușită cu Serghei la o cafenea. Și acolo, pur și simplu din întâmplare, am văzut ceea ce nu trebuia să văd. Serghei îmbrățișa și săruta o altă femeie, o colegă de muncă. M-a șocat foarte mult acest fapt. M-am simțit jignită de comportamentul lui. Căci eram aproape, dar el se săruta cu acea urăciune. Încă mi este antipatic ce am văzut. Dar dintr-un motiv oarecare, pur și simplu nu l-am părăsit. Nu am divorțat de el. Atunci aș fi rămas fără nimic, fără bani, fără legături, fără casă. Așa că am ținut supărarea pe el, am generat în mintea mea un plan și l-am pus în aplicare. În asta m-a ajutat principalul competitor al lui Serghei. Fără el nu aș fi reușit. L-ai băgat pe tatăl tău la închisoare pentru toată viața din cauza banilor? Mi-e rușine să aud acum astfel de lucruri de la tine. Pur și simplu ai călcat în picioare un om, i-ai distrus întreaga viață. Crezi că poți dispune de viețile altora? Ion era indignat de această mărturisire a mamei. Spune-mi, de ce a fost acest proces? De ce te-ai judecat cu Nadia, cât timp eu nu am fost? De ce ai decis să-l implici pe Matvei în toate acestea? Este doar un copil mic. Este fiul meu. Credeam că Nadia va lupta pentru toate bunurile mele și ale tale prin Matvei. Mamă, nu trebuie să judeci oamenii după tine. A reacționat Ion, înțelegea că mama lui a jucat un rol important în divorțul său de Nadia. Spune-mi, ai adus-o pe Ina în casa noastră din răzbunare pe Nadia? Căci Nadia nu-ți plăcea deloc de la început. Da, fiule, nu te voi minți. Eu am adus-o pe Ina, credeam că între voi se vor naște sentimente, că o vei lăsa pe Nadia. Ah, mamă, încă nu m-ai cunoscut bine. Da, pentru că ești tot ca tatăl tău, la fel de cinstit și de corect, a izbucnit Valentina. Totul a mers pe calea greșită, complet pe calea greșită. Și poza ta cu fiul meu ai făcut-o și ai trimis-o Nadiei, iar agrafele tale în dormitorul nostru le-ai pus și tu intenționat. Valentina a tăcut, căci într-adevăr ea a fost. Nu știa ce să mai spună. Ion era trist din cauza asta. Atâția ani a trăit cu o viziune limitată, neobservând cine era lângă el. Deci spera foarte mult că mama s-a făcut toate acestea din dragoste pentru el. Ion a petrecut noaptea în această casă, iar apoi nu a mai putut suporta și a mers la Nadia și Matvei. Nadia, nu pot fără tine și fiul meu, a spus el imediat ce a intrat în apartament. Nadia îi era și ei foarte dor de Ion, în sufletul ei spera că viața lor va deveni ca înainte. Și eu nu pot fără tine. Ion, a răspuns Nadia și s-a aruncat în brațele lui. Ce vom face mai departe? Mamă! Fata nu știa cum să-i sugereze lui Ion că anume soacra a fost cauza acestui mare conflict în familie. Cu mama mea mă voi descurca singur. Promit că nu o va mai atinge pe tine sau pe fiul meu. Și cu tatăl mă voi descurca tot singur. Am multe de rezolvat, dar totul se poate îndrepta. Mama va pleca mâine din casa noastră, iar voi cu Matvei vă veți muta înapoi. E destul să trăim separat. Ne-am săturat deja. Nadia era fericită. Nu putea să creadă că au avut puterea să-și recâștige viața de familie fericită.